Bun găsit tuturor! Astăzi ne aflăm la Divin Ballroom. Este o sală de evenimente și o terasă de evenimente la ieșirea din orașul Craiova spre Ișalnița, mai exact în comuna Almăj. Dar astăzi vrem să vă prezentăm cele 4 camere disponibile aici, la prețul de doar 80 de lei pe noapte. Intrăm în camera cu numărul 1. Pe tavan sunt ca la baldachin niște cearșafuri albe, foarte drăguțe și corpurile de iluminat, ca niște felinare. Asta este un pat matrimonial. Un tapet cu palmieri și un televizor plat. Pe jos avem gresie. Intrăm puțin și la baie, foarte cochetă și frumos amenajată. Ai senzația că ești undeva la mare, pentru că gresia și faianța și celelalte lucruri din cameră îți aduc aminte de litoral, practic. Uite, frânghii dintre astea pescărești, umerașele la fel îmbrăcate în funie, să zic așa. Și asta este camera cu numărul 1, încă o dată tavanul. Foarte interesant. Ieșim din camera 1. Aici sunt mișto de tot. Suport pentru chei. Intrăm în camera cu numărul 2. La fel un tapet cu palmieri și cu, ce mai este pe aici, delfini. O imagine de la ocean. Umerașele, televizorul și patul matrimonial. Iarăși deasupra avem tipul ăsta de baldachin, așa. Un numeraș, corăbioare, steluțe de mare și aceasta este baia cu duș. De fapt nu are cabină de duș, dar există cortină pentru duș. Îți dă senzația de spațiu, așa, tapetul, iar peisajele de pe la mare sau de pe la ocean sunt foarte ok. Mergem mai departe, se aprinde și senzorul. Aici este un mic hol care dă practic spre piscina acoperită. Să vedem dacă lumina ne dă voie să filmăm un pic. Se văd șezlongurile și în față și de fapt și sub noi este piscina acoperită. În camera cu numărul 3 este o petrecere la terasa Divin Ballroom și nu avem acces. Și intrăm în camera cu numărul 4. Deci în camera cu numărul 3 spuneam că sunt niște hăinuțe, lucruri ale oamenilor care participă la petrecere. Este un botez la terasa de la Divin Ballroom. Și aceasta este camera cu numărul 4. Și baia, la fel cu cortina de duș. Deocamdată atât cu prezentarea celor 4 camere de la Divin Ballroom sau Spa Magic Land, se mai numește piscina. Vă așteptăm să ne urmăriți cu prezentarea altor unități de cazare pe site-ul www.craiovaregimhotelier.ro. Mulțumim!